Deși a stat pe margine câteva luni, ex-președintele PNL Gorj nu se abține și își dă cu părerea despre acțiunile organizației liberale. Morega observă că structura pe care a condus-o nu se mișcă eficient, iar din punctul său de vedere, de vină este Dian Popescu, cel care i-a luat locul la șefia partidului. Că liberalii trebuie să iau o decizie foarte clară și hotărâtă. Vis-a-vis de acest protocol, nu o tânguire a la Dian Popescu, talanga balanga. Orșina ori mașină. Criticile la adresa liderului PNL Gorj pornesc de la faptul că acesta s-ar ocupa de nimicuri în cadrul organizației și de probleme personale. În discuție a fost adus cazul de la Cărbunești, unde Dian Popescu s-a lăsat implicat într-un scandal dorind să-și dezvolte acolo o stație de betoane. Că face el o alianță pe la Cărbunești, care el nu știu ce are cu Fugarul sau cu Maziliu, să lase problemele personale în interesul gorjenilor. Când vine vorba de fostul său șef, Dian Popescu devine timid. Trebuie respectat ce zice domnul Morega. Domnul Morega este deputat, dar liderul Partidului Național Liberal sunt eu și vorbesc în numele Partidului Național Liberal. Domnul Morega are gândirea dânsului despre politică și trebuie respectat. Protocolul pe care PNL încearcă să-l impună PSD-ului a rămas nefinalizat, liderii socialdemocrați axându-se pe o colaborare cu peremiștii. Astfel, liberalilor nu le mai rămâne decât să spună că vor să meargă de unii singuri pentru alegerile din 2012.